Salutare track fanilor și bine ați venit la un nou joc din Ovilex Farmer Simulator 2018. Astăzi o să vă arăt despre lucruri foarte bune, deci haideți să începem. Bine, deci în episodul trecut am folosit tractorul pentru că atunci am vrut să vă arăt despre ce puteți face și cum puteți face. În episodul de astăzi, cum am zis la început, am zis ca să arăt despre lucruri bune. Pentru că acum mi-am adus camionul și combina care o avem la distanță, o voi aduce și pe ea aici. Și cu camionul și combina mai mare vom face o treabă mult mai bună. Haideți să începem la pasul următor. Normal că acum fac treaba cu combina cea mare, pentru că am zis că voi face combina cea mare, pentru că combina cea micuță mi-ar fi durat destul de mult și degeaba. Am zis să fac combina cea mare că nu-mi durează atât de mult timp și termin mult mai repede treaba cu grâul și am timp să merg și cu camionul la depozit și asta am făcut. M-am hotărât să fac treabă cu combina cea mare și să descarc mult mai bine grâu la depozit cu camionul. Bine, am terminat treaba cu combina. Acum să mă duc cu camionul meu la depozit să descarc marfa. Și acum pornesc spre combină ca să am cum să descarc marfa la depozit cu camionul meu. Bine, am ajuns la depozit și acum haideți să descărcăm marfa. Pun așa frumos și descarc marfa. Bine, acum să ne întoarcem înapoi la fermă și acolo să ne ocupăm cu o altă treabă importantă. Și acum fac treaba cu tractorașul meu și voi termina și treaba pe ziua de astăzi. Și promit că să termin treaba și să terminăm odată cu episodul ăsta. Sper că va ieși destul de bine. Mai am puțin și voi termina toată treaba. Și acum, fiindcă am terminat treaba cu tractorașul meu, îl voi pune înapoi și voi termina episodul de astăzi. Bun, și de asemenea promit că să prezint și despre Kang Bus Simulator și despre Euro Truck Drive. O să prezint episoadele alea, dar să mai prezint și alte jocuri video, nu doar de astea din Ovilex. Și dacă v-a plăcut, dați like, share și subscribe. Vă salut, pa!